Salut, eu sunt Vlad și astăzi ne uităm la cele mai haotice poze din club. Lumea se duce în club să danseze, să bea, să combine și în seriile astea absolut nebune și cretine, în cluburi de obicei mai sunt și fotografi. Fotografii fac poze și îi prind pe oameni în cele mai neașteptate ipostaze. Eu zic să trecem direct la treabă că nu mai am răbdare. Ok, poza asta nu cred că e reală. Cum naiba poza asta e reală? Ăștia par editați. 100%. Ok, îl vedem pe omul ăsta cum doarme și un prieten de-a lui desenează ceva pe fața lui. Pare că nu desenează nimic, dar... Mi se pare amuzant că e atât de fericit și nu știe, n-are nicio idee. Cred că toată lumea în seara aia îi zâmbea și cred că probabil de-aia se simțea el foarte bine. Ce avem noi aici? Vai, nu pot să cred așa ceva. În cazul în care nu v-ați dat seama, copiii, n-ați învățat asta de la mine. Când dai un shot tequila, dacă iei cu sare, te ajută. Și ea, în loc să dea shot-ul de tequila, a dat un pahar întreg de sare, ceea ce e absolut dezgustător. Și după aia și-a dat shot-ul de tequila în timp ce și-a turnat și sare pe ea. Iar apoi o gură de lămâie ca să treacă gustul de tequila. Fata mea, du-te acasă, că nu mai ești în stare să dai un shot. Ești o amețită. Ok, ce avem aici? Ok, asta nu este o simplă băutură, este băutura de la Dumnezeu. Ia uite, e enchanted. Ești și tu chill la club, te simți bine, te duci până la baie să faci un pipilică și dai de vărul. Omul stă chill, a avut o noapte grea. Vai de viața mea, cât de scârbos. Aici face toată lumea pipi. Oh my god. Cineva în comentarii zice same energy. Ce same energy? Și omul ăla își clătea mâinile în urină. Bebele. Mamaie trebuie să-și schimbe prioritățile în viață. Mă, femeie, nu trebuie să ai grijă de pahar, trebuie să ai grijă de copil. Deci bebelușul a luat paharul să-l verse. Femeia, nu ne trebuie șampania, o să țin paharul. Și copilul s-a dus, a căzut, dar măcar șampania a supraviețuit. Nu așa funcționează lucrurile în viață. Acum urmează să ne uităm la o serie de 4 poze. Haideți să vedem. Personajul din această seară este, cum să-l numim? Eduard. Îl avem pe Eduard în prima poză, este cu sticla de șampanie în mână sau de vin, se simte foarte bine. În a doua poză, Eduard doarme. Uitați-l cum e cărat de prietenii lui, care prietenii lui se simt foarte bine. În următoarea poză, omul meu încă doarme. Altă poză, încă doarme. Eduard, du-te acasă dacă ți-e somn, te rog eu. Măcar prietenii lui se simt bine. Uitați-vă la ei ce zâmbesc toți. Ok, îl avem aici pe omul nostru, se bucură de un cocktail. Ok, ai dat pe geantă, omul meu. Da, n-ai făcut bine. Pun pariu că ăla nu era primul lui cocktail din acea seară. Ok, un băiat s-a sărutat cu o mamaie. Bă, de ce nu? Dacă are plăceri la femeile mai în vârstă, nu ne băgăm noi. Fetele mele se simt bine în club și deodată apare un pistol în cadru. Deci fata asta e oripilată. Prietenii a venit să râdă, dar fata asta... Știți un moment enervant din club? Atunci când cineva îți țipă în ureche încercând să zică ceva, te doare, îți țipă în timpan și pe lângă asta și conversația este neplăcută. Ei bine, exact asta avem în acest clip. Omul meu stă și discută acolo, îi vorbește, îi zice toată povestea vieții și fata mea e... Da, sigur, da, am înțeles, da, da, am mai auzit, da. Lasă fata în pace. Ok, un băiat și o fată fac un selfie. Ce poate să... Oh my god. Bă! N-am văzut ceva mai rău în viața mea. Da, faci un selfie cu o fată, nu înseamnă că te place, nu înseamnă că te vrea. Uite-l cum s-a dus după sărut. Și după aia... Hello darkness, my old friend. Bro, dar omul chiar a suferit în secunda aia. Cine l-a chemat pe tataie în club? E așa funny poza asta, nu vine sper. Sos iute. Ok, înțeleg. Barman, mulțumesc că mi-ai făcut un cocktail minunat la mine în gură. Da, chiar trebuia să se întâmple asta. Uite-te și tu ce-i dă. I-a dat teroare la femeie. Bă, ce faci, mă, scuipi? Exact!
Asta trebuie să primești. Cum naiba stai, te simți bine în club și vine asta și îți scuipă băutură. Omul meu, he ain't taking no bullshit, direct. Ia o gură de bere, boom, fix la ea. Mamă, i-a dat fix în gură. Asta-ți trebuie. A și scuipa berea, mai avea în gură. Dar ce te așteptai? Ce credeai că o să se întâmple? Dacă nu vă dați seama ce se întâmplă în acest clip, fata a urinat într-un pahar în mijlocul clubului. În momente de genul, pur și simplu, doar du-te acasă. Dar nu doar fetele se fac de râs în club. Îl avem pe omul meu care comandă la bar și urinează în același timp. Măcar e subtil. Fata asta îl întreabă chei sau card și el e... cred că plătesc card și în același timp își face și treaba aici. Mai știți ce ziceam de fotografia din club? Avem aici o poză. Încerc să-mi dau seama de ce e speriat sau ce a văzut băiatul ăsta în tavanul clubului. Ceva dubios trebuia să se întâmple. Fata se distrează, pare că se simte foarte bine. El la ce naiba se uită? L-a văzut pe Dumnezeu în club. E Dita mai păianjen în colțul clubului. Ce pana mai văzut? Dacă ne uităm la poza asta, pare a fi o poză normală cu două prietene, dar dacă ne uităm mai în jos, avem a treia prietenă, absolut horror. Mai avem altă poză minunată. Ce naiba se întâmplă aici? Jesus Christ. Trei prieteni având o conversație în club. Dacă nu vă dați seama ce s-a întâmplat, băieții s-au apropiat să vorbească la ureche. Asta e o țigară aprinsă și intră direct în capul acestui băiat. L-a ars rău. Cred că l-a durut. Acum râde, dar cred că l-a durut. Zilele ce au urmat, cred că au fost îngrozitoare. Ok, poza asta e creepy. Zici că e dintr-un film de groază. Știi și pe băiatul ăsta cum râde. O poză cu doi prieteni foarte buni. Acest prieten trebuie să învețe să-și țină sticla când face poză. Dar măcar este o poză interesantă. Altă poză din club foarte random. Cum ajungeți în ipostaza asta? Ce-i cu omul ăsta? Scund și chel și de ce-i gol? Altă poză minunată. Băieții fac poză cu o doamnă care are în loc de sâni pepeni sau bolovani. Și omul meu, care arată ca Conor McGregor, este șocat. E în șoc. Nu mai știe ce să zică, nu mai știe ce să facă. Îmi dă același vibe ca fata aia când a văzut pistolul. Deci omul ăsta când vede o țâță de 5 ori mai mare decât capul lui, face așa, fata aia face așa când vede un pistol. Holy shit! Mă uit la poza asta, nu văd nimic greșit. Oh, ok, avem un băiat în spate. Ce naiba face acolo? Pare că face ceva dubios. Și pe urmă avem o poză cu el și ochii lui sunt cam dubioși. Acum sunt tare curios ce făcea el aici, dar nu o să știm niciodată. Altă poză din club. Ce avem noi aici? Deci omul ăsta a ieșit din bar, a vomitat, iar apoi a alunecat în propria lui vomă și și-a scăpat băutura. Amazing. Ce se întâmplă aici? Și oamenii de pe fundal se uită. Ce mama naibii face? El pare că știe ce face. Nu cred că e prima oară când face asta. Nici pentru ea nu cred că e prima oară când e ridicat așa. Omul meu în seara aia sunt convins că s-a distrat. S-a sărutat cu fata asta în continuu. Dar la Blitz se poate observa că, da, ei din machiajul ei. Acum observ că machiajul ei e portocaliu. Da, și prietena ei e foarte fericită. Ce comeback bun. Ziceam de băiatul de mai devreme cu make-up-ul, da? Hai să-l vedem pe ăsta. Bro, cum e posibil așa ceva? Cu câtă pudră-i dată fata aia, în primul rând. În al doilea rând, băi, nu-ți mai văd fața. Ești plin de pudră. Ok, ce avem aici? Oamenii mei se simțeau bine, vibe-uiau. Și pe omul ăsta îl dă afară securitatea. Uitați-vă și voi. Înainte aveam cocktailul de la Dumnezeu, acum avem fata de la Dumnezeu. A trăznit-o. Așa arată o petrecere de la o fraternitate din America. Ok, opa, ce s-a întâmplat? Trebuia să primim o doză de bere. Cine a prins-o? Cine a prins-o? Ok. Și copii, așa am întâlnit-o pe mama voastră. Nu avem poze doar din club, avem poze și de după club. Omul meu își cară prietena până în camera de hotel, probabil. Îmi place strategia lui de a păstra totul curat. În cazul în care vine să vomite, ea are direct găleata în fața ochilor. Doar că e posibil să miroasă
destul de urât. Avem altă poză legendară din club. Asta e reacția mea. Am aceeași reacție pe interior, doar că acum sunt absolut, nu, nici cuvinte. Cum omul meu se distrează în club, îi place să se pupe, e bine. Fata mea face poză cu cineva în poza asta, dar nu-l vedem pe acel cineva. Dar pe fundal putem să vedem un individ care are mânjit pe toată fața niște ruji. Și ea are ruji mânjit pe fața ei. Oare ce s-a întâmplat? Avem un selfie foarte drăguț aici. Stai, ce avem pe fundal? Am văzut destul club pe ziua de azi. Până data viitoare, uitați-vă la clipul ăsta.